Pisicul cu perețele astea. Ia să vedem. Așa arată. Și mai mare decât palma mea, vezi? Da, hai, eu și Pop. Nimeni. Ia cu pâine, ia cu pâine. Eu cu pâine. Nu vrei și tu să guști? Ce bună e? E proaspătă aia, de dedes. Da? Nu filmezi, da? Da. Cu toată de fișcă? Gata, nu mai filmăm, o să pot să mănânc și o Da, stai un pic. Să te mai filmezi 3 secunde. 1, 2, 3. A fost foarte bun. Da? Mă bucur. Cât? Lângă și găuși. Ce faci, broscuța mea? Stăm acum la particula și bandita. Să nu ne scape la păcările. Da? Și apare Mișu. Și apare Mișu. Stai bine? Oasa! Bălăcește-te că mâine la ora asta ești plecat. Oasa! Trei. Mă ia foarte. Ah. La unde crezi? La Neptun? La Bali? Nu mai pot să stau. Aici veniți voi cu televiziunile voastre. M-a lăsat omul să stea. Ia
atât de rotundă să nu mai dă rostogol. Nu mai poate balenul să se scoală. Să iasă din apă, doamna mea. Să nu arăți caseta asta la bol. Te vede bunii? Foarte frumos aici. Mai vin? Uite, vine aici să te bronzezi dacă vrei să te bronzezi. Ce pățucă interesantă ai. Da. Mă bronzălesc și eu un pic. Cred că e momentul să te las. Și ne uităm acum la Oceanul Pacific. Unde Macusul era un pește mic. Macusul era un pește foarte mic. Chiar exagerat, atâta era de mic. În Oceanul Pacific. Nu? Atâta era de mic. Foarte mic. Cel mai mic. Bate bun. Nu filmez. Dar cine sunteți dumneavoastră? Milolina. Aolea. Și mâine plec spre casă. Da? Ca să spun cu și meu că gata, nu mai ține cu statul. Și nu că e de stat aici, nu, mi-mi place la particular. Da. Sunteți foarte faină. Da? Da. Mi la el.
Tu l-ai Da, dat. frumușeli, ei. Sunt frumușelile, sunt păpoșelile, Sini se spune Mie meu, îmi Nel. place să filmez și eu. Nu, doamnă, n-aveți voie, că n-aveți autorizație. Am eu și autorizație, am de tot. Ți-a venit porumbelul. Nu vreau să dau porumbel. Vă e dor de casă, doamna Mirmo? Foarte tare. Uite, spun, uitându-mă cu ochii pe camera. În obiectiv. Un obiect. Înseamnă că foamea pe noastră este ca râia pe Nu broască. foame, e vorba de mai multe chestii. Spuneți adevărul, că chiar dacă... E închide puțin camera. Da, așa că filmez peste tot. Ce m-a scăzut și asta la jumătate? Da, și pe aș revine, mama, crede-mă. Acum are fata baterii. Cum ai, mă, cu sugherțul? Până acum a fost păpușel. Deci în spate la hotel, nu, Da. dragoste? Noi avem în față și în spate. Ioi, tot la doamne. Ioi, ca o lemne, vai. Uite, poți să iei pe scara asta Și m-a nebunit Dumnezeu, dar ce-am găsit? Vrei să cad? și ajungi mai repede jos. Dar nu pot să mă arunc direct. Hai că miroase a cărat, mi se face rău aici. Marinică! Marinică, să ne poate lui Marian, mi se face rău de la cărat. Ce miroase cârnăciuri, ulele, ulele. Vezi că-ți face fata acasă, nu te mă alășină. Mi se face rău de miros. Hai să plecăm. Hai să plecăm, prietena mea, că miroase cârnăciuri. Dai să filmezi și pădurea. Da, filmează, dragă, și pădurea, ce filmezi de banii lui maică ta? Ai filmat și păduricea aia de acolo, de la Felix? Ha? Aia de lângă ștand. Da, mă. Filmăm pe Mișu. Macusul Cărnățescu. Mișu care se bălăcește în cadă. Apă cloșcotită, doamnă, deci apă termală, nu orice apă. Macusul Cărnățescu. Dragă Mirmo, vreau să spun că în această cameră, deci mă uit în obiectiv, da? Aici? Da. Eu te iubesc din tot sufletul, da? Dar unde ești aici, la din dragoste? Dar nu pot să te sufăr. Mamă. Pentru că nu mi-ai dat cremvuși, nu mi-ai dat fripturi, nu mi-ai dat nimic. Păi ce, de la mine, de acasă? Dar trebuia să-mi aduci surplusuri. Mi-ai adus foarte puțin, m-ai dus de 7 ori la restaurant, zi 8 ori cât nu m-ai dus, sau 9 ori, nu știu cât a fost, dar nu m-ai dus de dimineață până seara de 3 ori la restaurant.
În afara hotelului. În hotel mai dus de 3 ori pe zi. Dar în afara hotelului mai dus de 90 ori, ești o vagabondă. Te-ai gură. Te-ai în pula carul. Jocul mic, noi stăm la putere. Aoleu, pe tu faci din astea cu face mine. pretenții nu au zis câte 9 ori, le-ai numărat pe degete? Păi da. Hai zi, de 3 ori la Veronica? Și la pizzerie de 3 ori. Și în partea la rustic de 3 ori, da? La rustic de 3 ori. Și ai și mai dus în partea altă încă o dată. De 10 la Ami. La Ami. Deci te-ai scos, aia nu fi... Păi și aia, restaurant, trebuia să mă uit 100 de ori. Să mănânc, să mă fac câte un bursuc. Oh, bursic. Las că ajung eu acasă bursic și rup super și marketurile bursic. Oh. Mai stai mult la Camposcuță în asta? Imediat ești, dragă, dar parcă i-ar fi la măta pe boiler. Aici curge apa moca, mă. E moca bursic, pot să stau în apă cloșcotită de dimineață până seara, măi. Bursic, mai mi se face rău. Nu luăm spre casă niciun prieten. Spre casă niciun prieten, prietene, da? Yes, of course. Bagajele dumneavoastră, să înțeleg? Nu, sunt al lui vecine, dar el mi-a luat, cred. Să nu merge, să pe ele, ca... Și gata, băi de Felix, oamenii. Da. Până aici a fost băi de Felix. Ați fost și la băi de Felix. A fost și ce-ți mai place să te plimbi? Da. Te filmează urât. Nu știu ce mi se pare. Ce spui? Nu, nimic. Oh, Da, dar ce frumos să făcut-o. Pe micuțe, vezi? Face de magazinele.
10 ore, zi să zic, 9 ore. Cu 4 lucruri. Ce pot să facă figure? A trecut de pe roșii. Ce vă mai place de el? Shawarma. Și socoletele. M-am plictisit de ore. Uili, băi! Zi tu aici în cameră. Lasă-mă că m-am plictisit. E pe roșu aia? De mult. Câte minute mai? 10. 9. 9 minute doar, da? Imediat să face 9. S-a făcut Și ce? Că le fac cu DVD-uri separat. Înțeleg? Nu contează. Suntem unde suntem aici? Sinaia era și mai aveam puțin. Mai aveam puțin ce? Mai avem puțin până acasă. Încă o oră jumătate. Încă o oră și mai... Este frumoasă zona de munte acolo, adică îmi place, place. Asta e prea, toate că a început și aia să modernizeze. Pot mai...
Merge foarte tare. Hai, Messi. Și paprika. Cine de ce fie? Mai e fabrici. Avut alții grijă și de fabricile noastre. Dar ce televiziune sunteți? De la niciuna. Nu aveți autorizație numai dacă sunteți la o TV. Televiziunea Poporului. Altfel eu nu dau interviuri, da? Era frumos. Doamna, chem miliția, să știți. Formez 055, chem miliția. Aceea pe timpul lui Neaca Estravet. 055.